Hai noroc, oameni buni. Eu sunt Tony. Știți vorba aia. Prima impresie contează. Așa că eu, împreună cu amicul meu David, ne-am gândit să ne facem un canal de YouTube cu întâmplări din copilărie. Vor mai intra și alți prietenași pe aici pe acolo, dar noi vom fi personajele principale în aceste mici povestioare. Noi vom fi Nito și Mihail. Ele se vor ocupa de zona asta de animații. Bine, mult spus animații, pentru că suntem la început și, na. Dar fiind între noi vorba, dacă nu iese ceva bine, arătați cu degetul spre el. Eu mă voi ocupa cu zona asta de scenariu, așa că asta e. Hai că am vorbit destul. Îl las și pe David să vorbească, ca pe mine, oricum mă veți auzi la fiecare episod, așa că... Hai, salutare, băi nebunilor! Eu cu fotbalistul ăsta. Și da, dacă nu știți nebunul ăsta, joacă pe la FC Cojasca, nu mai știu. În fine, ne-am gândit să facem un canal de jubub de ăsta. Eu nu sunt prea vorbăreț așa de fel, dar mă știu la calculatoare, adică partea asta de IT. Mamă, Davide, hai că ai vorbit și tu mult. În fine, el este mai fricos așa, dar ce să-i faci? Cam acesta este începutul. Dacă mai vreți episoade, nu uitați să distribuiți la prieteni, să dați like și subscribe, bibe, băta, nu contează. În fine, cheers!